și diplomele la masă, da? Voiajori trebuia să pregătim. Singur porumbel, trebuie să dă. Asta am făcut. Da, nu, vede, fi polonez. În campionatul de maturi, domnul Manolache, vă rog frumos. Deci, așa este. Dom'le, eu propun cei cu voiajori, dacă nu reușesc să țină liniștea, să fie invitați afară. Colegii noștri... De ce, domnule, mă dați dumneavoastră afară acum? Că voi acum... Deci, în campionatul de maturi, care a avut loc în primăvară, locul 1 a fost ocupat de domnul Văcuț Dorian Laurențiu din Craiova. Tot la Gălățean, sport și joc, locul 2, maturi, domnul Melente Dorin de la Constanța. Informație cu ce să faci. Să știți, voi, pișate de pus pentru diplom. Locul 3, Gălățean, sport și joc, domnul Minișteu Traian Turga. O să vă rog să faceți liniște. 3.000 de euro. Spurător Gălățean, sport și joc. Hai dă cu dușul pe băiatul ăla. În campionatul de tineret, locul 1 la jucător de galați varietatea zbor și joc este ocupat de domnul Melente Dorin. Locul 2 tineret, jucător de galați varietatea zbor și joc, Hirișcău Traian Turda. Locul 3 tineret, jucător de galați varietatea zbor și joc, domnul Cotmeanu Sorin. Aici, la Constanța. Belicine. Două? Asta? Și acum se acordă celui mai bun crescător care la etapele de matur și tineret, adunând punctajele de la aceste etape, au obținut cel mai mare număr de puncte. Acest titlu de campion absolut este acordat domnului Melente Dorinel de la Constanța. Trecem la a doua grupă a Gălățeanului. Mulțumesc foarte mult! Gălățean, varietatea joc. În campionatul de maturi, locul 1 a fost ocupat de domnul Mocan Călin, de la Turda. Locul 2, jucător de galați varietatea zbor, domnul Hirișcău Traian, tot Turda. Felicitări, Turda! Un joc am spus. Joc. Ai pus gol. Joc. Ai pus gol. Joc sau gol? E nervios. Totul ne drăche. Mult jocul gol. Gata și gata și Eu și foarte. S-a furat mireasă. Locul 3, matur varietatea joc, domnul Grif Vasile. Am terminat cu campionatul de matur la jucător de galați varietatea joc. Trecem la campionatul de tineret. Locul 1 este ocupat de domnul Mocan Călin. Bravo, domnul Mocan.
Locul 2, jucător de Galați, varietatea jos. Vocea României. Domnul Milișcu Traian. Și alea dividule acolo. Iar locul 3, domnul Grif Vasile. Iar titlul suprem de campion absolut, matur plus tineret, se acordă domnului Mocan Călin. Trecem la jucători de Galați, varietatea zbor, locul 1, domnul Zanfir Cristian din... Cristi, uite-te aici! Cristi! Ai ratat, mă! Vreau să... Și gata, s-a terminat filmul? Că la dispariție. Dacă zic cum mai găsești, mă? Locul 2, jucător de Galați, varietatea zbor, domnul Piusi Vitorio Dorino, căruia îi Mare valoare, mare. E bun, măcar și locul 2. La Torino, locul 2 la Torino. M-a dezamăgit. Iar locul 3 merge la Craiova, la domnul Ruja Sorin. O oră jumătate filmul e scotăriță. Dar Nicule, nu vrei să faci ăsta care beau și eu? Păi de la Cristi. Face diferențe, să face Trecem acum la campionatul de tineret, locul 1, jucător de Galați, varietatea zbor, domnul Ciocan Sorin de la Galați. Nu știu ce să beau, vezi că sunt pungi acolo. Aduci o pungă, te rog. O să vă jucător de Galați, varietatea zbor, loc 2 tineret, domnul Preda Vasile Calafat. Uite, maestre! Trească Spania! Tot la un om care acum vorbește și nu vrea să fie cu minte să asculte, dar eu o să-i dau cupa și în condițiile astea, domnul Zanfir Cristian. Ai ieșit cu toate cuvinte? Pentru volumul lui, da. Și acum titlul suprem. Jucător de Galați, varietatea zbor, cu rezultate foarte bune atât la matur cât și la tineret, același domnul Zanfir Cristian, campionat. Anul se facă și la zbor și joc. Jucătorul de Galați, varietatea zbor, mai are încă un campionat, clar încă o premiere, la individual. Dacă cupele anterioare s-au dat la echipă pe rezultatele obținute de stol, acum premiem porumbeii la individual, care din 3 etape au obținut cele mai bune rezultate. Locul 1 este obținut de domnul Zanfir Cristian. Locul 1. A făcut o manevră, ce vrei să aduceți? Ce se zbor și un joc? A văzut zborul și jocul unei. Anul dacă mai vorbim. Dă-te la anul dacă mai vorbim. Locul 2 individual este obținut de Ruja Sorin.
Cosmin. Dar nu trebuie să fii sănătoși. Vezi că se ia, dacă stai de mine, se ia. Dacă asta e problema, trebuie să faci, că să lucrezi. Acum ar trebui pentru domnul Zafir să găsim și o sacoșe care are foarte multe cupe. Lângă locul 1 la individual mai adaugă și un loc 3. Individual maturi, felicitări. Nu te risca, uite. La vârsta. Puneți un semn de întrebare. Știi tu, de la... Mă duc și eu în Decathlon și iau de-alea. Toată lumea zice așa. Așa cum la jucători de Galați varietatea zbor la matur s-au acordat cupe în campionatul individual, așa se vor acorda cupe și în campionatul de tineret. La individual am luat 2 cupe, fiindcă și locul 1 și locul 2, Gălățean varietatea zbor, merge la Calafat. Locul 2, tineret, individual, același Treda Vasile. Păi n-am. Mă aplauzi cu Și dacă la matur se obișnuise cu cupe și am zis să mai iau o pauză, acum va mai greșească către domnul Francin, locul 3 individual tineret. Deci